După Revoluție s-au reinventat sau au fost create noi instituții din necesitatea dezvoltării unei noi societăți postcomuniste. Prefectura, Consiliul Județean, Camera de Comerț și Industrie sunt doar câteva exemple de entități oficiale care au fost redescoperite de către autoritățile post-decembriste. În ceea ce privește instituțiile de forță, ele au suferit de la începuturile democrației din România o serie de reorganizări. Societatea a simțit nevoia să clădească unele structuri menite să mențină securitatea de zi cu zi a cetățeanului și a întregii comunități. Pe baza discursului public privind necesitatea introducerii conceptului descentralizării, proces ce a vizat în special rețeaua din teritoriu, s-a născut instituția Poliției Locale Brașov, simbol creat simultan cu înființarea unor organizații similare la nivelul administrațiilor publice din aproape întreaga țară. 2010 este anul apariției acestei instituții care, după publicarea legii, a primit girul urbei printr-o hotărâre a Consiliului Local la sfârșitul lui ianuarie 2011. Pentru mulți dintre brașoveni, instituția le este contemporană, însă în puținii ani de viață a reușit să se strecoare în mentalul colectiv și să fie considerată poliția brașovenilor. Oamenii care servesc comunitatea prin această structură pot fi remarcați în intersecții dirijând circulația pentru evitarea blocajelor rutiere, în piețe, în cartiere, la ședințele asociațiilor de proprietari, la mitinguri, la evenimente sportive sau ceremonii oficiale. Omniprezența și eficiența celor de la locală în comunitatea brașoveană i-a convins pe cei mai mulți dintre locuitorii Citadelei să fie alături de instituția care este chiar și prin definiție a lor. Astfel, armonizarea relației polițist local-cetățean continuă și este evident pentru orice om de bună credință că această relație se simte din ce în ce mai mult. Implicarea polițiștilor locali în calitatea lor de apărători ai comunității din care fac parte, precum și înțelegerea cetățenilor, necesită dialog și comunicare în vederea combaterii faptelor antisociale. Fiecare dintre noi, atât polițiști locali cât și cetățeni, cunoaștem care sunt drepturile și obligațiile ce ne revin, dar avem convingerea că doar alături de instituțiile cu atribuții pe linia securității publice, dar și în parteneriat cu structurile sociale din comunitate, vom asigura un climat de siguranță și confort tuturor brașovenilor, cât și vizitatorilor municipiului.